Astăzi vorbim de gin, care e considerat băutura națională a Angliei. Da, nu vă mirați, nu e whisky-ul. Ăla e la scoțieni și la irlandezi. Englezii sunt cu ginul. Și asta încă de pe la 1600 și ceva. Pe scurt, un pic de istorie. Ginul a fost inventat de călugării și alchimiștii italieni, în special din regiunea Salerno, ca o băutură medicinală. Rețeta a fost adoptată și perfecționată de călugării flamanzi din Olanda și a ajuns în Anglia în 1688, odată cu instalarea pe tronul englez a lui William of Orange, prinț olandez. Acesta a impus niște taxe mari pe toate spirtoasele importate, mai ales pe brandy-ul care venea în special din Franța. Deci a închis robinetul cu alcool. Astfel, în Anglia au apărut o mulțime de distilerii, multe din ele ilegale, care produceau gin. Și așa s-au învățat englezii cu această băutură care a devenit foarte populară. În perioada imperială a Marii Britanii, în coloniile tropicale britanice, ginul era utilizat pentru a masca gustul amar al chininei. Aceasta se folosea împotriva malariei, dizolvată în apă carbonatată, formând apa tonică. Amestecul stă la baza ginului tonic, foarte popular și în zilele noastre, deși chinina nu mai este folosită împotriva malariei și nici nu mai e necesară majorității consumatorilor. Dar ce este ginul? E o băutură alcoolică obținută prin redistilarea alcoolului etilic, căreia îi se adaugă pentru aromă în special boabe de ienupăr, dar și anason, lemn dulce sau scorțișoare. De prin 2013, ginul este într-o perioadă de ascensiune la nivel mondial, cu multe mărci și producători noi care intră în categorie, ceea ce a dus la o perioadă de creștere puternică, de inovare și schimbare. Mai recent, lichiorurile pe bază de gin au devenit foarte populare, ajungând pe o piață în afara celei a băutorilor tradiționali de gin. Astfel au apărut sortimente noi, inclusiv gin roz cu aromă de fructe și de obicei colorat, gin cu rubarbă, cu grapefruit, gin condimentat, gin violet, gin cu portocale roșii și așa mai departe. Prin creșterea popularității și a concurenței, consumatorul de gin a ajuns uneori să confunde ginul pur cu lichiorurile pe bază de gin sau alte combinații care conțin această băutură, iar în ziua de azi multe produse depășesc limitele definițiilor stabilite. Ginul se bea ca atare, dar se folosește mult și în cocktailuri. Am să vă spun doar câteva nume care s-ar putea să vă trezească amintiri plăcute. Gin and Tonic, Gin Fizz, Moon River sau Tom Collins. Sună a petrecere, nu? Dintre brandurile cele mai cunoscute de gin o să amintesc Whitley Neal Gin, un produs englezesc, și Hendrick's Gin, făcut în Scoția. Pe ambele le găsiți pe iconicdrinks.shop în diverse variante, inclusiv celebra varietate Hendrick's cu aromă de castravete. Așadar, pe iconicdrinks.shop aveți o secțiune întreagă din meniu care e dedicată doar ginului. Și am să vă mai recomand ceva de acolo, pachetul Kingsbury London Dry Gin, care va aduce și un pahar special odată cu sticla. Totul într-un ambalaj cu un design superb. Bun de băut, frumos de făcut cadou. Asta a fost pe scurt povestea ginului. Dacă v-a plăcut, spuneți-o și altora. La un pahar de gin, evident.